El în primăvară le păștea la țară, vara le văra pe vârfuri de munte, împrejur de curte, toamna le aduna, iarna le ierna pe țărmuri de mare. De câteva ori pe an pornesc spre stânele înalte să caut oierii, păcurarii, să le văd sălașurile de vară și turmele, să le ascult poveștile, să încerc să pătrund dincolo de misterul universului lor închis, aproape necunoscut. În munții Sebeșului, în locul numit Recea, ciobanii cu turmele lor par a fi rămas aici încă de la începuturi, într-o lume în care mitul, credința, muntele, oile și lupul, animal totemic, sunt singurele elemente ce le guvernează viața. Bună ziua! Grigore! Nicolae! Bade Nicolae, eu te-am șuierat! Da? Da! Bine, dar nu știu cu ce interes. Vă spun eu, să stăm de vorbă. De oi, de dealuri, de să vorbim. Așa, câți ani ai? Cam cât ziceți dumneavoastră așa, apreciere? Eu zic vreo... 70. Și 3. 73, mulți da. Înainte. Mulțumesc. De când umbli la oi? Cam de când nu... De când am avut putere ca să umblu după ele. Da. Care sunt metale? Acolo, alea de să văd. Cum îi zice la locul ăsta? Purcăreț. Purcăreț? Da, da. Da, păi să plece banii, Nicolae, dacă tot umblă oamenii la oi, umbli și metale la oi, să plece să umbli la oi așa, să dracu ele. Asta ni ocupația. Așa ne-am crescut din tată în fiu și zona asta noastră, fără animale, n-ai la ce sta aici. Aici ori o părăsești, ori ții animale. Fără animale, n-ai ce căta pe aici. N-ai niciun venit aici. Pământul ăsta nu-ți dă, dacă nu, numai animalul de pe care îl cosești fân sau și să ții animal. După animale, trăim. La noi ce ne folosim mai mult? Mielul și cu laptele, că altceva nu prea. Da. Câți mii fată oi? De care e bună, mai fată și doi, dar majoritatea un miel. Un miel. Da. Și nu-i prea rentabil să facă doi. De ce? De ce? Cauză că dacă-s doi, nu-s buni. Slabi. Și oaia nu are lapte să-i rănească ca lumea și îi trebuie o grijă nemaipomenită la oaie, îi trebuie dublu grijă. Neta, câți berbeci aici? Eu nu am numai 5 berbeci. 5 berbeci? 5 berbeci. Dar-ți bugăți 5 berbeci la atâtea oi? Apoi nu sunt toate oi care spătători. Sunt și niei de anul trecut. No, vrei să-mi spui cum sunt oile în stână? Deci aveți niei. Da. Miori. Miori. Și oi mame. Mame. Da. 3 categorii de oi, da. Deci, știi ce, când zici... Bărnace. La ce se referă asta când zici bărnace? Oaie bărnace. Oaie bărnace? Păi oaie care... Păi oaie fătătoare, oaie, da, mamă care... Fată care, da. Da, oacheșe. Oacheșe? Da. Oacheșe, oaie, ea e albă, botul da. Oi, și pe lângă gură și pe lângă ochi are negru. Și ala-i oacheșe. Oacheșe. Da, da, da. Da, păi zice așa, zice, oile cele seine, mândru mor cânta pe mine. Dacă zic așa, oile cele seine, la ce vrei să zic? După lâna lor. După lâna lor. De lâna lor, aia înseamnă seine, da, după lâna lor. Cum e lâna? Cum e lâna, da, da, dacă e albă, dacă e așa albă, aia e seine, da. Neta, ce fel de oie ai în stână? Păi așa, noi le spune, așa, după carte, oi țurcane. Țurcane? Da, asta le... Astea sunt cele mai bune oi? Nu știu dacă sunt mai bune sau nu. Păi nu neta ca azi de ele. Nu știu dacă... Cum ți se par oile astea, țurcane? Cum sunt? Păi astea sunt
crescut aici, din zona asta și asta, să moștenesc până vecii mei. Dar aici toți au țurcani? Toți. Nu are nimeni țigăi. Țigăile au fost mai înainte, dar nu se mai caută lâna și îs mai pretențioasă lâna țigaiei moale, să bagă apa în ea. E trebuie să o mai protejez și de ploaie pe țigaia, nu numai asta, asta stă și iarna și în tot timpul în zăpadă, n-are nimic. Asta e rezistentă, ori o închizi, ori nu o închizi, tot atâta, n-are nimic că nu o închizi. Păminele gătu, oile furatu, oile furatu, hăi, hăi. Când am ajuns la păcurarii din munții Sebeșului, dealurile parcă erau ninse. Zeci de turme își luaseră în stăpânire teritoriul. Pășteau tihnite înainte de a coborâ în vatra satului pentru iernat. Astăzi, calendarul popular stă sub semnul Filipilor de toamnă, divinități ai lupilor, ale căror zile preced lăsatul secului de postul Crăciunului. Se povestește că acești Filipi au fost șase frați drențăroși care rătăceau prin lume și aveau puterea să schimonosească, să pocească pe cei care nu țineau zilele lor. Unul din Filipi, fiind șchiop, a rămas în urmă și de aceea se ține mai târziu de o videnie, în ziua de 21 noiembrie. Toți Filipii te mai pot ierta, dar Filipul șchiop niciodată. Sărbătoarea Filipilor o țin și femeile și bărbații, iar mocanii o țin atâtea zile câți cai au. De obicei se ține 3 zile, din 12 noiembrie până în 14 noiembrie. Băi, Nicolae, da, dar așa când ești în singurătate, mi-e ce faci așa? La ce te gândești? Eu știu ce fac. Ce? Eu vă spun pe cinstite. Pe cinstite? Eu iau am straiță, cum zicem noi. La unde vii straiță? Acum nu-i la mine, dar mă duc. E la colibă. Da, colibă, cum zicem așa. Noi. În straiță am carte, ceaslov, carte de rugăciuni și saltire. Și eu, în timpul liber, citesc rugăciuni. Și mă rog lui Dumnezeu ca să mă învrednicească de împărăția lui cea cerească. Eu asta fac. Apoi că e vrednic sau nu, asta nu știu. Nu știe nimeni, numai Dumnezeu. Acum aici omul îi lăsa pe pământ liber, facă ce care ce vrea, da, dacă vrea să se roage, să roagă, dacă nu, nu, dacă... Da, fiecare face după mintea lui, după crezul lui, după, da, cum crede el că e bine. Ciobanii spun că țin sărbătorile pentru că și ele îi țin pe ei. Și chiar dacă rare ori ajung să coboare la vreo biserică, ori mănăstire, cât turmele sunt la munte, își fac rugăciunile la brad. Țin sărbătorile pentru oi, să nu se prăpădească turma și să nu se rătăcească pe cărări ascunse. De Filipi e obiceiul să se încleșteze doi piepteni zicând: așa să se încleșteze gura lupilor, să nu poată mânca oaia mea. Filipii apără casa, sălașul și stâna de rele, de primejdii, de foc, de lup, de șerpi. Prin unele părți se crede că Filipii sunt niște sfinți mai mari peste fiarele sălbatice, peste lupi. În timpul Filipilor se ține atârnată de lemnul coșului o secure, pentru ca întreaga familie să fie păzită de pagube. Tot atunci se lipește gura sobei, ca să se lege și gura lupului. De Filipi nu-i bine să torci pentru că vin lupi. O babă a tors în acele zile pe cuptor, iar lupii, făcând o gaură acolo, au mâncat-o. Thank you.
aici ai muncă, focul. Da, zi și noapte. Noaptea trebuie să fii atent pentru... La ce? La că vine lup, vine urs. Ce, vin lupte acum? Vin, poate ui și în momentul de față poate să vie lupul. Să-l vedeți și dumneavoastră. Amu, să vie lupul, da, dar umblă lupte, amu, ziua da, pe aici. Da, ziua umblă lupul pe... Și să-și câștige și el hrana lui, să se hrănească, să mănânce, să... Ce, da. Să mănânce? Da. Zice că nici lupte nu-s nebuni să mănânce oameni buni. Neta, ce fel de om ești? Apoi, cum, ce fel de om ești, neta? Nu mănâncă lupii. Nu? Raritate, dar nu... Ai auzit să mănânce și oameni? N-am auzit. Am auzit așa ceva excepțional. Cum? Ce se poveste? Ce excepțional, așa ne-a spus nici un om... Cine? Cum l-o chema pe omul acela? Nu știu cum l-o chema. Așa. Era om bătrân, o făcută... serviciu la jandar la unguri, pe vremea Austro-Ungarică. Și el era cu serviciu, asta vă spun chiar realitatea, el locuia în orașul Luduș. Așa. Și avea sectorul într-un sat Tăureni. Tăureni, da. Am auzit. Și din Luduș la Tăureni sau de la Tăureni în Luduș era soseaua, dar trece pește un deal așa ca cum ar fi aici. Și tocmai în vârful dealului era o mică, cum să spun eu, o căsuță mică așa, era o cruce în ea acolo. Poate ați văzut dumneavoastră poate a fost un fel de răscruce. Da, nu știu, da. Pe răscruce, dar știi ce se vorbește? Vorbesc cu oamenii că în răscruci se întâmplă cele mai multe nenorociri. S-ar putea. Acolo sunt duhurile rele. De aceea mi-e te-ai auzit asta, că în răscrucele astea răstigniri. Da. Stau oameni. Acolo se întâmplă multe. Da. Și când s-a apropiat el de acolo unde era crucea, acolo, la un moment dat, nu mai văzut nimic. Era iarnă și era zăpadă. Lupii au stat acolo la pândă și când s-a apropiat el, au aruncat zăpadă pe el. Da. O arunca zăpadă pe el. El, totuși, nu fă departe de crucea aia și a intrat acolo. În cript acolo. În cripta aia acolo. A intrat acolo. Eu cred că a intrat lupte după el acolo. N-a intrat. Nu? Acolo s-a băgat. Și el a tras focuri de armă de acolo. Până acolo n-a tras. El a avut armă la el, dar nu a mai avut timp să mai tragă focul. Și a tras focuri de armă și a stat cam o jumătate de oră acolo. Și după o jumătate de oră n-a mai văzut nimic. Nici lup, nici nimic și după jumătate de oră pe pașii s-au dus liniștit la Ludoș unde era domiciliu. A avut de mers. Da, da. La o săptămână de filipii de toamnă, în calendarul popular al țăranului român este trecută cu slove mari o videnia, iar în cel pastoral praznicul Filipului cel Șchiop sau Filipul cel Mare. Sărbătoare deschizătoare de iarnă, o videnia este marcată de puterea luminii, a focului, a vederii, a viziunii. Se spune că în noaptea de o videnie, comorile ascunse ard cu flacăra albastră. Cerurile se deschid, animalele grăiesc și fetele își văd ursitul. Oamenii petrec noaptea cu lumină, lumânări și cu focuri aprinse, privesc cerul și fac previziuni asupra vremii și rodului noului an. Se povestește că Filipul cel Șchiop este sfânt. A fost șchiopat de Dumnezeu pentru că s-a bătut de la dreapta credință. Ciobanii țin această sărbătoare să nu vină lupul îl șchiop și să le fure oile. Eu eram pe aici, aici pe în zona, aici, tocmai aici. Mergeam către casă, pe drum, cu doi cai de mână, aveam bagaje pe ei, nu meream călare, nu nimic. Este o apă, îi spune noi, merge apa, trece peste drum. Și acolo, când se ajung acolo, văd așa că era, ești un fel de iarbă, așa îi spunem noi, pipiric, nu știu cum îi spune așa după...
Literatură, da. Era pipirig acolo și părea că să văd niște capete așa de ceva. Erau trei lupi, stăteau la pândă. Stăteau la... în pipirig? În pipirig. Stăteau pe burtă acolo și numai cu capetele. Și eu când m-am apropiat mai mult de atâta, i-am văzut că lupti. Da. Atunci am făcut un zgomot tare, am zgherat eu, cum zice. Și atunci, lupi direct în picioare și drept. O fugit, s-or dus în... Mângă pământul. Da. Așa e vorba între noi oamenii, că lupul ieșe o direcție. De exemplu, a plecat de aici. Încolo. Încolo. El nu mai schimbă. Nu mai schimbă. Și ce iasă în cale... Mănâncă. Atacă. Da, da, atacă. Da. El ce iasă în cale, e o direcție. Și în direcția trebuie să ieșe lui ceva în cale, cât merge el, da. Lupul nu este văzut doar ca distrugător al turmei, ci și ca singurul animal ce poate vedea dracii, alungă bolile copiilor mici și alături de vidră călăuzește sufletul mortului în cea lume. M-a întrebat un vânător. Zice, băi, tu stai noaptea, toată noaptea în câmp și știi tu cât umblă un lup? Într-o noapte, nu știu, domnule, de unde să știu, nu merg după lup. Zice, poate să parcurgă într-o noapte până la 40 de kilometri. Atâta poate să meargă un lup într-o noapte. Are multă umbletă. Da, da, înseamnă că direcția asta lui, dacă nu găsește nimic, merge mult, dacă merge. Se mai spune că lupii sunt câinii lui Sfânt Petru, cu care acesta pleacă în căutarea cailor furați și în căutarea dracilor. Iar în noaptea Sfântului Andrei își poate roti capul, de unde și credința că este singura dată în an când își vede lupul coada. Transumanța de la noi a pus în mișcare imense turme de oi pe distanțe de sute de kilometri. A rânduit drumuri ale oilor, un calendar păstoresc, a construit mituri și povești definitorii pentru spiritualitatea românească. Bani Nicolae, să rămâi cu bine, Dumnezeu să fii sănătos, să vă crească nepoatele și să ne vedem cu bine. Dar să nu uitați de oi. Da, bine, vă dorim și noi cele bune, Doamne ajută, viață, sănătate, numai bine. Călătorie ușoară și să crești mare, Doamne ajută. Să vă împliniți. Numai bine, să rămâneți cu bine, numai bine, Doamne ajută. Piciorul să-mi le face, raiul-i mândru luminosul, ce vedere e, nu-i place. Din timpul zdipă izvoară, raiul-i mândru luminosul, cu săcu și cu topoară, păpacura să-i omoară. Raiul-i mândru luminosul, păpacura să-i omoară. Pacura s-a maulat, curai mândru luminosul și pe hoți o alunga.